Bun găsit la emisiunea Focus Regional, o emisiune sprijinită de Ambasada Britanică la Chișinău. Stimați telespectatori, tone, poate mii de tone de gunoi în fiecare zi acoperă planeta noastră. Dacă până nu de mult orașele mari aveau această problemă, iată că de câțiva ani și orașele mai mici din Republica Moldova și satele chiar au această problemă. Ce facem cu deșeurile? Aceasta este tema emisiunii de astăzi și vom încerca să dăm răspuns la aceste întrebări cu invitații din studio. Este vorba de Maria Culișov, este directorul Agenției de Dezvoltare Regională Sud. Bună seara! Bună seara! Gerganov Aurica este specialist la Inspecția Ecologică Cimișlia Teritorială. Bună seara! Bună seara! Gheorghe Răileanu, primar de Cimișlia. Bună seara! Bună seara! Și Fiodor Țurcan, șef interimar la Servicii Publice Cimișlia. Bună seara! Bună seara! Cum colectăm deșeurile? Cum le transportăm? Cum le depozităm? Cum le reciclăm? La aceste și alte întrebări vom încerca să dăm răspuns pe parcursul emisiunii. Pentru început, aș vrea să vă rog pe dumneavoastră, pe invitați, în 2-3 cuvinte, scurt pe 2, să ne spuneți, să răspundeți la tema pusă în discuție. Ce facem cu deșeurile? Deci, personal dumneavoastră, acasă, ce faceți cu deșeurile? Putem să începem de la dumneavoastră, domnul Fiodor. Da. Bine, mulțumesc. Deșeurile se evacuează la gunoiștea orășănească. După cum știți, am vrut să menționez că nu toată populația, din păcate, cunoaște și face diferența dintre gunoiul menager și gunoiul de graj sau de grădină. Și din cauza asta creează dificultăți serioase întreprinderii municipale, care are greutăți în recoltarea acestor deșeuri și transportarea la poligonul de... Vom reveni, da. Acum răspundem doar personal acasă, ce faceți cu deșeurile și fel de deșeuri aveți. Deșeuri menagere, adică plastic, sticle și așa mai departe. Tot ceea ce nu poate să fie supus putrefacției, încumării. Bun, vă mulțumim, doamna Maria. Dumneavoastră acasă, ce faceți cu deșeurile și ce fel de deșeuri? Da. Și dacă aveți, că alții zic că n-au de fel. Da, desigur că am multe deșeuri. Plasticul noi acasă îl colectăm aparte. Când se acumulează un volum mai mare, îl ducem la deci tomberonul unde se colectează plasticul. Uleiul sau grăsimile eu le colectez într-o butelie în care uleiul deja a fost folosit. Frunzele din grădină și resturile care se acumulează, am acolo o groapă și le acumulez ca ele pe parcurs să fermenteze și să pot să le utilizez ulterior în grădină. Și ceea ce rămâne, deci gunoiul menager, dacă e posibil, corci de cartofi, ce mai este să dăm la animale sau la păsări care sunt, în rest le ducem la platforma, la tomberon, unde sunt tomberoanele de colectare a deșeurilor. Doamna Aurica, dumneavoastră... Ca orice persoană, deci formăm deșeuri menagere și de altă natură. Desigur, activând în cadrul Inspecției Ecologice Cimișlia, mă strădui și în cadrul familiei mele, deci să formez o programă și începând de la copii, de a neutraliza deșeurile, de a le depozita, în primul rând de a le separa, deci plasticul, cartonul, decâtând că la noi în orașul Cimișlia se selectează numai plasticul, și de a le centraliza la tomberonul specializat, amplasat pe strada noastră. Mulțumim, domnul primar, dumneavoastră aveți prin preajmă tomberoane, cum personal? Cum? Noi, la mine în gospodărie se formează foarte puține deșeuri, ca regulă plastic și poate puține deșeuri, resturi de mâncare. Ca regulă eu le duc singur la tomberonul de acolo, din apropiere, de pe strada Nicolae Iorga, ori le duc aici la noi în tomberon la serviciu când vin la lucru. Cred că în volum asta este în săptămână o plasă de... Da, o sacoșă, iată, de deșeuri care mai mult nu s-a acumulat.
Iată, astfel, scurt pe doi, ne-au spus invitații ce fac cu deșeurile. Dar ce facem cu deșeurile la nivel de oraș, la nivel de republică, de sate, de localități? Vom începe discuția astăzi cu orașul Cimișlia și nu întâmplător. Aici s-a creat o situație alarmantă cu groapa de gunoi care e supraîncărcată, solicitată și se pune întrebarea de a schimba locul acestui platou de gunoi, acestei gropi de gunoi în altă parte, până se va soluționa problema conform strategiei de gestionare a deșeurilor în Republica Moldova. Dar, ca să fie mai clar, rugăm regia să pune pe post un reportaj realizat de colegii noștri despre situația ce facem cu deșeurile aici la Cimișlia. Gunoieștea centrală a orașului Cimișlia, situată la intrarea în localitate lângă traseul Basarabeasca-Cimișlia, nu mai poate face față. Din anul 2012, gunoieștea nu este autorizată de către Centrul de Sănătate Publică și activează în regim anormal. După o perioadă de vreo jumătate de lună sau o lună cât o să pregătim aici terenul, o să mai depozităm acolo și trecem aici la stația de epurare. Pe platformele pentru evaporarea apei din nămolul care erau prevăzute cândva, dar nu sunt folosite în prezent. Aceasta este o soluție temporară până va fi construită platforma regională situată între orașul Cimișlia și satul Mihailovca, regiunea fostelor fazende, lângă traseu. Deja este elaborată strategia și proiectul platformei regionale. Există acceptul primăriei Mihailovca pentru amplasarea pe acest teritoriu a poligonului. În prezent, Ministerul Mediului negociază cu Banca Europeană de Dezvoltare posibilitatea finanțării proiectului. Acesta va fi primul în Republica Moldova privind managementul deșeurilor solide. Sperăm dacă să facem parte și de alt proiect cu cehii, deci Republica Cehă, ca să șibă un depozit regional între Mihailovca și Cimișlia amplasat, atunci să șibă lichidată și gunoieștea care este în prezent. Ei se află în extravilanul satului. Pentru a examina situația creată în orașul Cimișlia privind evacuarea și depozitarea deșeurilor solide, o echipă de specialiști de la Ministerul Mediului s-a deplasat în teritoriu. Ei au făcut cunoștință cu depozitarea deșeurilor solide, activitatea stației de epurare a apelor reziduale. Inspecția ecologică teritorială Cimișlia este de părere că actuala gunoiște a orașului nu mai poate fi practicată, iar ca o soluție temporară pe 5-10 ani ar servi depozitarea deșeurilor pe un poligon din apropierea stației de epurare. Ca o variantă intermediară, la propunerea domnului primar, Consiliului Raional, am ajuns la concluzia folosirii stației de epurare vechi, care dispune de niște gropi, să le zicem așa, de beton cu un volum mare, care o singură groapă ar deservi pe un timp de 2 ani pentru depozitarea deșeurilor solide, cu ideea de selectare cât de cât măcar a resturilor vegetale și să trecem de impasul ăsta la care ne-am pomenit la ziua de astăzi. Problema depozitării deșeurilor solide în raionul Cimișlia, în afară de orașul Cimișlia, parțial este soluționată. Datorită proiectului Fondului Ecologic Național din perioada 2012-2016, gestionarea integrată a deșeurilor, cele 39 de localități din 23 de primării au fost grupate în 4 sectoare pentru construcția poligoanelor de transfer: Gura Galbenei, Ecaterinovca, Ialpujeni și Mihailovca. Cel mai activ este cel din sectorul Mihailovca, unde depozitează deșeurile 11 localități. Ulterior, deșeurile de aici vor fi transferate la poligonul regional dintre satul Mihailovca și orașul Cimișlia, unde vor transporta deșeurile din raioanele Leova, Cimișlia, Basarabeasca, parțial Găgăuzia. Perioada de construcție a poligonului este de 5-10 ani. Domnule primar,
ce facem cu deșeurile în orașul Cimișlia, cum soluționăm această problemă cu groapa de gunoi care nu este autorizată și care e supraîncărcată. Această groapă de gunoi este pildă cum să atârne autoritățile centrale față de noi. Iată, mă întreba domnul ministru Munteanu, păi, la voi a fost din oraș Cimișlia Gheorghe Șalaru, ministru, de ce n-a înlăturat el groapa asta, n-a lichidat-o? Eu spun că nici dumneavoastră nu o înlăturați. Pentru că noi deja avem proiectul, este pregătită finanțare pentru construcția unui poligon temporar pentru depozitarea deșeurilor și domnul ministru mi-a zis că eu nu o să permit. Eu am promis finanțatorilor că nu mai admitem niciun fel de construcții temporare, numai poligoanele regionale. Vă spun că iarăși atâta ne-am zbătut pentru această finanțare și iarăși pleacă după orizont. Acum, pot să spun că am expediat o scrisoare domnului ministru în care i-am cerut să-mi dea un răspuns oficial, pentru că toți vorbesc și pe urmă nimeni nu poartă nicio răspundere. Ori pleacă din funcție, ori se dezic de cele și vorbesc și am cerut să ne permit oficial folosirea stației de epurare, platformelor pentru evaporarea nămolului, pentru depozitarea temporară a acestor deșeuri. De ce se vorbea despre construcția unui poligon temporar în Cimișlia? Colegii noștri, cei cu care colaborăm, ne spun că, practic, finanțarea cred că va fi posibil real numai peste vreo 6, 7, 8 ani. Și iată, această perioadă de 6, 7, 8 ani, noi încă vom depozita undeva deșeurile. Iată, numai ce am privit în acest filmuleț, depozitul de la Mihalovca. Acesta nu este depozit. Acesta este un teren înconjurat. Da, așa ceva nu se permite. Tot 6 ani. Da, nu se permite. Dar nu se permite. Așa ceva nu este permis. Este o încălcare gravă a regulilor sanitare, a legislației în vigoare. Deci e o soluție temporară. Dar nu poate fi așa soluție temporare. Într-un stat care se cere a fi civilizat, nu pot fi soluții de genul ăsta temporare. Și iată, eu mi-închipui peste 6-7 ani, dacă va urma în același timp rezolvarea acestei probleme, ce va fi cu acest poligon. De ce sunt atât de îngrijorat? Pentru că atunci când organizezi evacuarea sistematică, regulată a deșeurilor, apar cu mult mai multe deșeuri decât până atunci. Noi nu le observam, ele erau aruncate peste tot. Acum oamenii încearcă să mai civilizează, încearcă să le scoată pe toate la mijloacele noastre de transport și problema se agravează. Doamna Aurica Gherganov, ecologia, cum privește la această situație și ieșirea din această situație? Mă refer că temporar, pe 5 sau 10 ani, să se permită plasarea deșeurilor solide menagere în aceste 5 gropi de beton, ca pe urmă acest gunoi să fie extras și depozitat la platforma regională care este pusă în strategia Republicii Moldova și care acum se caută finanțare de la BERD, de la alți finanțatori, costă zeci sute de milioane pentru a fi construită pentru sudul Republicii. Da. Vă mulțumesc pentru întrebare. Gestionarea deșeurilor menagere în raionul Cimișlia, chiar și în orașul Cimișlia, s-a ridicat de a fi o problemă foarte critică. Inspecția ecologică, în comun cu Inspectoratul Ecologic de Stat, ieșind în sector în comun cu autoritatea publică locală, examinând la fața locului situația critică a acestui poligon, nici nu putem să-l numim poligon, este un teren infectat, supraîncărcat cu deșeuri menagere solide, deșeuri de altă natură, care sunt depozitate pe perimetrul gunoiștei, în afară, este blocat drumul de acces. Deci noi, concomitent, am pregătit o notă informativă în numele Inspectoratului Ecologic de Stat de a permite temporar pe teritoriul stației de epurare biologice din satul Bogdanovca Nouă pentru depozitarea, transportarea, evacuarea deșeurilor menagere solide din orașul Cimișlia și localitățile Bogdanovca Veche, Nouă, Dimitrovca, având în vedere că s-a elaborat proiectul de execuție și s-a aprobat și s-a elaborat și impactul asupra mediului înconjurător cu decizia prealabilă a Ministerului Mediului, unde se permite de a
fi selectat terenul pentru gunoiște, deci noi numai îl susținem autoritatea publică locală pentru a ieși din situația critică care s-a creat astăzi, anume în orașul Cimișlea. Da. De menționat faptul este că și managerul șef al întreprinderii municipale servicii publice, domnul Musteață Fiodor, a fost sancționat contravențional, Țurcan, mă iertați, deci conform articolului 154 alineatul 10 din codul contravențional, deci unii s-au aplicat o amendă de 30 de unități convenționale, da, și concomitent și calcularea prejudiciului cauzat mediului, dar este la etapa încă de procesare. Domnule Țurcan, cum vă simțiți în calitate de pedepsit om care cel mai mult retrăiește și se gândește cum să facem cu deșeurile și tot pe dumneavoastră vă pedepsesc? Da, mulțumesc pentru întrebare. Într-adevăr, vreau să vă spun că nu atât de confortabil cum ar trebui să mă simt, având toate problemele în spate. Avem tehnica foarte veche care se uzează noi într-un buldozer care e T170S. Am investit 36.000 de lei de recent și la ziua de astăzi e din nou defectat. Credeți-mă că să faci față cu o tehnică veche, învechită, care nu mai are niciun randament, adică o repari cu investiții mari pe perioadă scurtă și mai departe nu poți înhuma toate deșeurile astea menagere care se aduc și datorită faptului că nu este o stradă de acces cât de cât bună, odată cu nimerirea apelor, acolo strada devine practic impracticabilă. Și atunci primele tractoare sau primele mașini care vin să aducă gunoiul le depozitează chiar la intrarea în gunoiște. Și restul nu mai au unde să le depoziteze. Și într-așa fel blochează tot. Și avem consecințe grave. Acum aș vrea să ofer cuvântul și Mariei Culeșov, director executiv al Agenției de Dezvoltare Regională Sud, să ne spuneți dacă situații similare sunt și în alte, eu știu, raioane din regiunea de Sud sau cum se soluționează și cum contribuie poate și ADR Sud la problema deșeurilor. Soluționare. Noi, ca Agenție de Dezvoltare Regională Sud, problema managementului deșeurilor solide am început-o din 2010, când am fost selectați din cele 3 regiuni pentru elaborarea strategiei managementului deșeurilor solide din regiunea Sud. Deci, în decembrie 2011, această strategie a fost elaborată pentru toată regiunea. Deci, regiunea a fost împărțită în 3 subregiuni, dintre care o subregiune este și Cimișlea, Leova, Basarabeasca și acum este și Comrat. Pentru celelalte regiuni, situația este similară. Eu nu am auzit ca în alte orașe să fie așa probleme stringente, fiindcă s-a mai făcut, cred că pe parcurs, câte ceva, dar conform strategiei a fost de către finanțatori, a fost pusă condiția ca să fie implementat strategia managementului deșeurilor solide, să fie elaborate studiile de fezabilitate, ca să fie un tablou integru ce trebuie să facem în toate cele subregiuni. Pentru subregiunea Cahul, Taraclia și Cantemir s-a elaborat studiul de fezabilitate de către GIZ. Beneficiarii studiului este Ministerul Dezvoltării Regionale și Construcțiilor, deci ei beneficiază de acest studiu și noi, desigur că suntem cei care avem acces la el. Pentru celelalte subregiuni, Căușeni, Ștefan Vodă și, cum am zis, subregiunea noastră, studiile de fezabilitate se elaborează de către Agenția de Dezvoltare Cehă, deci cu suportul guvernului ceh. Până la momentul de față, pentru Cahul, deci a fost finalizat studiul de fezabilitate, toate documentele pentru avizul ecologic au fost transferate la Ministerul Mediului. Din păcate, nu știu care este situația la momentul de față cu studiile de fezabilitate pentru aceste subregiuni, fiindcă ministerul nostru nu este beneficiarul. Deci a fost o prezentare în septembrie și unde s-a promis că vor fi
finalizate toate lucrările în luna decembrie. Așteptăm ca să primim o informație oficială la acest compartiment. Unica știu că Ministerul Mediului, cum s-a mai vorbit aici, se duce discuții, de fapt de mult, și noi am participat la aceste discuții cu Banca Europeană de Investiții și chiar am discutat cu specialiștii de la Ministerul Mediului astăzi că au primit și o aprobare pentru un credit și totodată banca identifică și alte surse financiare, ca și cum ar fi granturi pentru implementarea strategiei. Ca să vă spun așa, pentru toată strategia din regiunea Sud, noi avem nevoie de circa 45-48 de milioane de euro. Acum, când înmulțim la 20 și ceva, putem să facem un calcul. Pentru construcția unui poligon regional, deci știu la Cahul, că am văzut documentele, el costă circa 2,4 milioane de euro, adică ar fi undeva 50 de milioane de lei. Sigur că aici este necesar ca să fie construite și stațiile de transfer, care au o funcție de a diminua distanța până la poligonul regional. Știu că pentru toată regiunea au fost aprobate localurile pentru poligoanele regionale. Unica ne rămâne ca să fim în așteptare finanțărilor, fiindcă niciun fond din Republica Moldova nu poate să acopere cheltuielile pentru implementarea strategiei integre. Vom reveni poate la acest poligon regional, cum ne-l închipuim. Acum aș propune, dacă nu sunt câteva replici, să vedem un studiu de caz, adică o istorie de succes la Mihailovca, această stație de transfer, care domnul primar spune că nu e chiar de succes. Să vedem totuși până la urmă dacă a fost o soluție. 11 primării din raionul Cimișlia au beneficiat de un proiect finanțat de Ambasada Poloniei și Consiliul Raional Cimișlia privind amenajarea gunoiștii comune din satul Mihailovca. Proiectul s-a derulat în perioada august-decembrie 2016. Deci, în prezent, localitatea noastră face parte într-un proiect polonez de colectare a deșeurilor solide, cu ajutorul mijlocului de transport specializat, în mod centralizat, se evacuează gunoiul din sat. Potrivit primarului din satul Mihailovca, circa o treime din locuitorii satului au contractat evacuarea deșeurilor casnice prin intermediul pubelelor, repartizate pentru fiecare gospodărie. În total, urmează a fi repartizate circa 900 de pubele. Persoanelor contractate au fost repartizate pubele pentru colectarea gunoilor. Deci este un proiect foarte benefic. Încet cu încet majorăm numărul persoanelor contractate. Deci de la început n-am crezut, lumea era sceptică în privința asta, dar acum au văzut beneficiul și se vede că nivelul de ecologizare se majorează. Cetățenii sunt mulțumiți de serviciile prestate și achită câte 9 lei de persoană lunar. Deșeurile sunt evacuate o zi în săptămână. Astfel, localitatea Mihailovca a devenit în ultima perioadă mai curată și mai amenajată. Că n-ar spune că este în orice caz un lucru rău pentru a face curățenie în raioane, în sate. Este un lucru foarte bun și cred că aș dori să fie mai des și mai rar. Mai rar de făcut murdărie, de răsat, adică gunoaiele de aruncat pe jos. Tot normal, dacă strângem gunoi, îl iau cu mașinile, îl duc și rămas eu trecut mașina încolo. Asta e un lucru foarte bun. Văd că ieri au arătat pe televizor să nu mai dăm foc, că e amendă, nu știu, acolo 400, 800. Le strângem și la gunoi. Impactul proiectului amenajarea gunoiștii pentru 11 primării din raionul Cimișlia este evident. Condiții sanitare salubre create în 14 localități rurale, 706 metri cubi deșeuri menajere depozitate lunar, 12 gunoiști stihinice lichidate și cetățeni ecologic educați. Beneficiari ai proiectului au devenit peste 14.000 de proprietari ai gospodăriilor casnice, 36 de instituții publice și agenți economici. Proiectul s-a desfășurat
lansat cu genericul Colectează educat pentru satul tău curat. Cum vi se pare această experiență de la Mihailovca? Domnule Țurcanu, dumneavoastră ce puteți să ne spuneți? Mulțumesc. Eu sper că cât mai curând ar fi implementat și la noi în Cimeșlie, pentru că pubelele sunt deja, rămân numai să fie distribuite, pentru că oricum aceste pubele ar să fie distribuite contraplată, 150 de lei de persoană care dorește, cred că majoritatea ar să dorească. De pubelă, da, de pubelă. Pubela costă în jurul la 900 de lei, dar trebuie să fie și aportul cetățeanului pentru că să-și dea seama și să o prețuiască în justa măsură, adică să nu ar fi corect. Dacă investești niște bani, ții la lucruri pe care le ai, nu? Și, da. Da, vă mulțumesc. Deocamdată, dacă să concretizăm, la Cimeșlia, sistema de colectare este pe platouri, platforme de donare, cu containere mai mari. Da. Dar aici se propune și la fiecare gospodărie câte o pubelă de 120 de kilograme. Deci să fie combinată această... De dorit, da. În orașul Cimeșlie circulă transportul pe străzi la fel ca pe străzile este posibil că mai bine. Da. Și strânge o dată în săptămână de la toată lumea scoate în saci la poartă și strânge tot gunoi. În zona unde este spațiu multietajat, acolo folosim platformele. Acum pot spune așa pentru cetățeni că cred că vom demonta vreo 5 platforme pe care, ca să nu dublăm, pe acolo circulă și transportul și mai sunt și aceste platforme. Dacă vom avea pubele, dacă noi le avem, dacă le vom repartiza cetățenilor, va fi pur și simplu mai ușor de lucrat cu ele pentru hamalei care încarcă în mijloacele de transport. Dar sistema este aceeași, în același mod. Doamna Aurica... Da, în perioada campaniei de toamnă, deci desfășurată de la 22 septembrie anul curent până la 22 noiembrie anul curent, deci am avut un raid, aș spune, da, de salubrizare efectuat în localitatea Mihailovca, deci unde și iarăși nu menționez că Inspecția Ecologică este un pilon contravențional, a fost avertizat, deci printr-un act de control, de a lichida gunoiuștele neautorizate și a întreprinde măsurile de depozitare autorizată a deșeurilor menagere solide. Deci vreau să zic că primarul deci a fost foarte bine pregătit, deci ne-a invitat unde s-a lichidat și o gunoiște neautorizată amplasată pe câmpurile agricole, deci și la stația de transfer, adică ne-a demonstrat că deci, se poate întreprinde ceva în domeniul gestionării deșeurilor. Mulțumim. Doamna Maria, știu că regiunea de Sud a avut un proiect amplu prin anii 2011, cu gestionarea deșeurilor și chiar și camionul de care vorbea domnul primar, tot în cadrul acestui proiect a fost achiziționat. Deci, ce ne puteți spune? S-a păstrat acea tehnică, acea experiență care a fost în oraș? Deci, într-adevăr, în 2011 a fost implementat un proiect pentru toate centrele raionale din regiune, pentru cele 8. Au fost atunci procurate 5 mașini speciale de transportare a gunoiului și 3 buldozero-excavatoare, așa să le zicem, da, pentru Căușeni, Ștefan Vodă și Cantimir. Așa a fost solicitarea lor. Atunci am construit și platformele pentru zonele urbane, așa a fost planificat proiectul să fie. Am procurat tomberoanele și cele de plastic și cele de metal și am instalat și așa plasele de colectat plasticul. A fost repartizat pentru fiecare oraș și prese de balotat plasticul, echipament electronic, deci computatoare, bază de date și multe alte lucruri au fost făcute. Desigur că noi deja, Agenția de Dezvoltare Regională Sud, nu mai suntem cei care avem dreptul să scriem și să implementăm proiecte. Deci numai administrația publică locală de nivelul 1 și 2 poate să fie cei care aplică la Fondul Național de Dezvoltare Regională și vreau să zic că acum suntem la finalul evaluării apelului 3 de proiecte și practic în toate raioanele
Deci au venit cu proiecte în domeniul managementului deșeurilor care vor să aplice sistema din raionul Cimișlia. Cimișlia este unicul raion din regiunea Sud care a aplicat exact strategia și se efectuează lucrările conform strategiei managementului deșeurilor solide din regiunea Sud. Evident că nu este rezultatul care se așteaptă, fiindcă nu există acele stații de transfer specializate, nu există încă poligonul, dar cel puțin s-a început lucru de colectare selectivă unde e posibil a deșeurilor, ca ulterior deja să fie mai simplu când vor fi construite aceste obiecte de un preț mai și sunt mare. formate în continuare și sunt formate întreprindere municipală, deci în raionul Cimișlia avem în mediul urban întreprinderea municipală Servicii Publice Cimișlia, deci din cadrul Consiliului Raional întreprinderea municipală Servcom Cimișlia și în localitatea Gura Galbenă Servicii Tulumba Servicii. Deci cu un an, doi în urmă, ne pare rău, deci că nu erau formate aceste servicii și persoanele fizice și cele juridice, deci creați-ne condiții. Iată, am ajuns și am creat condiții, am format aceste servicii, acum trebuie să fim sceptici pentru a depozita organizat deșeurile. Eu vreau să menționez că foarte de multe ori am fost întrebată de ce orașul Cimișlia nu a fost implicat în acest proiect. Sincer, eu nu știu, poate domnul primar poate să ne răspundă, fiindcă pentru dumnealor ar fi fost mult mai simplu ca pur și simplu să regionalizeze serviciul, ceea ce se face în celelalte raioane. Deci, fiindcă este întreprinderea municipală care are o bază mai solidă, așa, adică și ar fi fost mult mai simplu, fiindcă și Servcom acum trece printr-o perioadă mai critică, fiindcă ca să începi totul de la început fără nimic e greu și asta chiar nu știam cum să, dacă domnul primar poate să ne explice de ce, că dacă... Nu să știați, pentru că să nu răspundeți fel de vorbăraie, că primarul a fost împotrivă, lucrurile astea se cunosc. Eu și acum privesc, într-adevăr, întreprinderea municipală era cel mai oportun să-și lărgească sfera de deservire. Și la solicitarea Consiliului Raional noi am adoptat așa o decizie, este decizia Consiliului care permite întreprinderii să deservească orice localitate, poate nu numai din raionul Cimișlia, care dorește să conlucreze cu noi. Dar, pe urmă, pe lângă noi, Consiliul Raional a inițiat acest proiect. Trebuie să dezvoltăm această temă. De ce deșeurile nu se răscumpără? Colectarea, prelucrarea? Sunt două motive. Una, ține costul foarte mare a serviciilor. La noi, în întreprindere, e determinat de costul, adică de starea mijloacelor tehnice, care sunt majoritatea uzate, buldozerul foarte rău, și a doilea de colectarea banilor, mărimea tarifului și mărimea încă nu-i totul, sau taxe, sau tariful, și al doilea, ce procent se reușește de a colecta de la populație. Noi în oraș am reușit deja să colectăm aproape de 80% din taxa. Orașul Cimișlia, fără a fi multă reclamă, gălăgie, cred că suntem primii în Republica Moldova care am introdus taxa în măsură de plină, care acoperă toate cheltuielile privind evacuarea deșeurilor. Noi am mers pe această cale, fiind sigur că alta n-am putut urma. Nici ocnisem cu problema că nu puteam trece de peste 30-40% de contractarea populației. Și am introdus taxa. Să înțelege că aici am întâmpinat foarte multe greutăți, colegii noștri ne întreabă cum reușim, ce facem. Suportăm niște cheltuieli suplimentare privind salarizarea unui perceptor fiscal care colectează această taxă. El și-a făcut baza de date. Este o întrebare, vă spun că într-o dinamică foarte mare. Acolo am întâlnit primării care au încercat să-i contracteze maximal pe cetățeni și sunt și primării care spun că au până la vreo 80% contractați. Până la urmă, când am intrat în detalii, la fel am înțeles că de fapt plătesc vreo 20-30% din cetățeni. În satele, iată, despre care vorbim de Servcom, pentru că, vă spun, tabloul trebuie să fie real. Dumnealor au un procent, nu știu, 25, 30, 40% încheiate contracte.
Asta nu înseamnă că se percepe. Asta nu înseamnă că, da, poate chiar și mai mult, dar asta nu înseamnă că se percep bani de la pe toate aceste contracte și aceasta încă nu înseamnă că oamenii, chiar dacă au plătit o dată sau 2 luni contractul, o să-l plătească tot timpul. Pentru că este capacitatea de cumpărare a cetățenilor, ori se mai numește încă suportabilitatea tarifului din partea aceasta. Sunt probleme foarte... și eu consider că aici nu trebuie să fie niciun fel de aventurism. Totul trebuie să fie foarte bine calculat și să bazeze pe pârghiile economice. Totul trebuie să bazeze pe economie. Da, la ziua de astăzi, cele 3 întreprinderi de colectare a deșeurilor din raionul Cimișlia funcționează, dar cel puțin servicii publice de la Cimișlia și Servcom din raionul Cimișlia au probleme, 2-3 luni n-au dat salarii la angajați. Spunea cei de la Servcom că cele 3 mașini Iveco, cam ușurele, autospeciale, deci care colectează, nu prea sunt adaptate pentru sate și acum au mai făcut un contract, un proiect cu polonezii și au cumpărat un tractor. Dar se prevede, pentru că pentru sate, la noi satele nu au drumuri și acces, infrastructură. Deci trebuia totuși niște tractoare de mai procurat. Oricum, suntem abia la început de cale, cum spune domnul primar, că într-adevăr parcă structurile sunt, parcă puțină experiență este, dar nu sunt venituri, nu se autogestionează. Deci eu aș vrea să vă întreb ce părere aveți, trebuie tractoare sau automobile de procurat, iată să vă expuneți, fiindcă nu știu de ce s-au procurat deodată 3 automobile, câte 1 milion și ceva. Poate era bine să ia și niște tractoare sau un tractor și... Asta de proiectul de la Consiliul Gestionarea integrată a deșeurilor. Ei trebuie întrebat. Eu pot să vă spun ceva, că atunci noi le-am recomandat la Consiliul Regional, știind situația pe oraș, că în oraș mai sunt drumuri asfaltate. Da. Le-am recomandat să cumpere tractoare. Și le-am recomandat să comande remorci de la firma Beck, care au fost experimental executate pentru Șoldănești, niște remorci foarte bune și acum au fost lăudate la întâlnirile astea care le-am avut. Ele au o platformă foarte joasă ca să poți arunca gunoi mai ușor și caroseria foarte mare, pentru că deșeurile solide au greutatea specifică mică și da, cere un mare volum. Dar cu părere de rău au cumpărat cu totul altceva. Acum la nord îmi spuneau că au mai venit iarăși tot Iveco mașini de astea pentru sate care nu pot trece prin sate. În Cimișlie și în alte localități iarăși s-au cumpărat tractoare chinezești. Iată cu banii care spuneau o unitate de implementare, că 1 an de zile și au ieșit din funcții. Totul este foarte șubred în tractoarele astea. Deci, domnul primar, comparativ cu alte raioane, cu alte orașe, ați fost astăzi, ieri și astăzi, schimb de această experiență la Fălești, la Florești, cred că sunt cei mai avansați cu contractele și cu percepere. Este un om puternic în fruntea întreprinderii care muncește foarte mult și este optimist, crede că va reuși și cred că va reuși, pentru că se vede după om. La noi rămâne de văzut domnul Durlescu cum va reuși să ia sub control toată problematica asta și foarte mult depinde de susținerea cetățenilor. Cetățenii trebuie să mai strângă curaua, mai puțină bere, rachiu, eu știu, alte cheltuieli. Și, da, să înțelege că și pârghire de sancționare, dar trebuie asta nu este o metodă. Dar trebuie să plătească pentru evacuare. Le place, am văzut că le place la oameni să le ducă deșeuri. Deci, de rău de bine, oamenii s-au deprins cu aceste activități, deja cunosc experiența aceasta, spun că e un lucru bun cu belele, cu această plată lunară, cu evacuarea și trebuie de continuat, sigur, că această activitate. Eu aș vrea să spun că o importanță deosebită în acest proces este educația cetățenilor, atitudinea lor față de deșeuri, de curățenia din jur și de reciclarea acestor deșeuri, fiindcă, cum am spus și domnul primar, dacă vom duce toate deșeurile așa la oaltă, gropile repede se umplă. Dacă le vom mai sorta, le vom mai
prelucra, le vom mai compacta, atunci mai avem sorți de izbândă să ieșim din situație cu gropile de gunoi existente până se va face cel regional. Dar propun să urmărim un reportaj despre reciclarea deșeurilor, fiindcă este o temă importantă de astăzi. Este o experiență și la Șoldănești și este și o experiență și aici la Cimișlia. Vă rog, reportajul de fost. Cheltuielile care le facem pentru colectarea, sortarea și pentru compactarea câteodată depășesc veniturile care le obținem, dar câștigăm din două puncte de vedere, că avem o realizare la capitolul dat, plus la asta rezolvăm și probleme de mediu. Acest centru ar fi primul în Republica Moldova. În general, proiectul pilot la Șoldănești este cel mai mare la moment în Republica Moldova. Și de rezultatul acest proiect depinde cum și alte localități se vor implica în prestarea acestor servicii populației. Este o sferă ecologică care o voi folosi drept ornament în camera mea. Am realizat-o din pahare folosite, deci jumătate sunt folosite și jumătate le-am cumpărat. Я сплела этот коверчик крючком, я взяла 4 вида кульков. Желтого, розового, белого и темно-розового цвета. Его можно использовать для украшения дома, для того, чтобы удивить гостей на какой-то праздник. Vreau să vă prezint un scaun făcut din sticle de plastic, bandă adezivă și peliculă autoadezivă. După cum puteți vedea, se văd sticlele și banda adezivă și este acoperit din peliculă autoadezivă. Ține un copil cât și un adult. După cum puteți vedea. Și o mică geantă, care la fel este făcută din fiar. La ea am folosit clei, vopsea și puțin muzaliană. Am revenit în studio, ați urmărit o experiență de la Șoldănești, dar și o experiență, un concurs organizat de Agenția Cehă de Dezvoltare aici la Cimișlia, pentru Basarabeasca și Cimișlia. Deci, reciclarea deșeurilor. Dacă să vorbim pe o scară mai largă, pe o scară așa mai îngustă, dar aș vrea cineva să ne spună, aici discutați, domnul Țurcanu cu doamna Culeșov, despre pres. Doamna Culeșov spune că aveți un pres pentru plastic. Da, așa este. Și vă satisfac cerințele, ce faceți cu plasticul, cum îl vindeți, cum îl colectați? Îl colectăm, într-adevăr, selectiv, pentru că sunt pus nu tomberoanele, dar plasele este pentru colectarea diferențiată, adică a plasticului. Și cetățenii le mulțumesc chiar că, într-adevăr, respectă plasticul, îl pun la plastic, îl recoltăm din tot orașul, depozităm acolo la noi, la baza asta de producere din Nicolae Iorga. Din păcate, presul funcționează, dar e cam micuț. Adică ar fi de dorit dacă am avea un pres mai mare, mai încăpător, în care să fie cu o rentabilitate mai mare. Și totodată ar fi bine de avut și un preț sau același preț sau un alt preț pentru carton. Și să punem plasă pentru carton aparte, să recoltăm cartonul din oraș, hârtie, care tot ar aduce cât de cât un venit și ar fi o selectare mai completă a deșeurilor. Da, o reciclare deci o producere de gaze naturale, ceva, nu se poate, biologice, biogaz, nu e posibil la gunoieștea noastră care... Am fost, da, dacă îmi permiteți. Da. Am fost la Iași, unde am văzut, într-adevăr, la stația de epurare de la Iași,
se ocupă Aqua Vital, au o stație de recoltare a gazului și, din păcate, la dâns s-a stopat în ultima vreme recoltarea pentru că ei prelucrarea și energie electrice din gaz făceau energie electrică care le acoperea 30-40% din cheltuială, numai că au folosit niște motoare care lucrau la gaz din aluminiu. Cu timpul s-au uzat și nu mai putut să le repare. Deci experiență este. Experiență este. Eu m-am gândit la lucrul ăsta la început. O idee nu rea, dar trebuie să fie făcut bazat pe niște motoare turbină. Dar eu chiar sunt curioasă, cât plastic vindeți pe lună? Și cu cât? Cu ce preț? Iată. Nu sunt gata să vă răspund la moment, pentru că nu cunosc încă sumele concrete, dar știu că... Am fost în Cantemir, să zic așa, 2 ani în urmă. Am vorbit cu primarul din Cantemir și la momentul acela, la dumnealor, vindeau undeva 3 tone pe lună și era atunci 4.800 de lei tona de plastic. Deci era un venit. Și dacă dumneavoastră ați fi vândut, știți care e venitul. Am întrebat la Ștefan Vodă, vă-i suficient presa de balotat plasticul? Eu zic, de-a mai fi plastic. Noi reușim să-l balotăm absolut totul. Deci nu, dar Ștefan Vodă se lucrează foarte bine. Deci ei n-au probleme cu deșeurile. Doamna Aurica Gherganov, din punct de vedere ecologic, știu că duceți o campanie de conștientizare, educație ecologică, cu reciclarea și în școli și... Desigur, anual, deci prin intermediul acțiunilor naționale de mediu, deci acțiunea pe lunarul ecologic de primăvară, campaniile de salubrizare, campaniile de toamnă, deci monitorizăm elevii din instituțiile de învățământ preșcolar, deci cu educație ecologică, deci începând de la noțiunea deșeuri, da? Deci am format, fiindcă vreau să menționez că o normă de acumulare conform legii numărul 1515 privind protecția mediului înconjurător, deci anexa, norma de acumulare a unui om într-un an de zile, deci da, se formează circa 550 de kilograme de deșeuri menagere, case particulare cu lot, bloc locativ și etc. Adică 550 de kilograme este că formează anume de la casa particulară cu lot. Deci ne străduim prin intermediul acestor acțiuni, prin intermediul orelor ecologice, să conștientizăm elevii, fiindcă de la bun început începem de la educație ecologică, de la cei 7 ani de acasă, să monitorizăm situația privind respectarea legislației cu privire la gestionarea deșeurilor menagere și solide. Domnule primar, vreau să reveniți la reciclare și la întrebarea care ați spus-o dumneavoastră. Discuția noastră, nu știu, o tematică e cam largă, e foarte largă. Da. Și vorbim despre cele solide doar. Dacă să vorbim despre întreprindere municipală, aici este totul legat una cu alta. Am cu mine un plan de măsuri pentru ieșirea din situația de criză în care se află. Da. Acum, criza e determinată de tarifele la apă, la stația de epurare. Mai sunt câteva domenii care, în privința reciclării, s-au întreprins măsuri, nici eu nu posed cifra de afaceri privind plasticul. Cred că tot plasticul selectiv. În Cimișlia se observă. Tot plasticul care se colectează, eu cred că totul este presat și este transportat undeva. Este altă întrebare, vorbeam de faptul că se acumulează cantități cu mult mai mari decât la început și cu mult mai mari decât normativele despre care vorbea doamna Aurica. Da. Chiar și data trecută vorbeam, la unele porți vezi și 10 saci, și 7, și 15 saci. Scot totul din curte și pământul îl scot. Pe 30. Ce dorești? Acum, dacă vom începe a depozita deșeurile menajere pe aceste platforme pentru evacuarea nămolului, ele sunt 5 de tot la prima etapă, una o vom pune la dispoziție până când pentru depozitarea materialelor organice,
deșeurilor organice care putrezesc, crengi, frunze și așa mai departe. Iată. Una din platforme de asta, chiar mă folosesc de ocazie, mă adresez către cetățeni, cumva să începem să păstrăm aceste deșeuri organice care pot putrezi, să nu le băgăm în sacii ăștia, că eu chiar am observat, nu știu dacă au observat lucrătorii întreprinderii municipale, dar în ultimul timp de când noi lucrăm cu evacuarea din tot orașul, timpul de împlere a gunoiului a crescut, așa? Foarte, îmi pare că chiar dublu. Pe partea ne bucurăm, dar timp de 2 ani au crescut volumul ocupat de gunoi în acest. Poate prin asta am prevenit răspândirea gunoiurilor neautorizate, dar și atât este așa o propunere ca cetățenii să fie partenerii noștri în selectarea nu numai pe principiul plastic, carton, metal, sticlă, care tot trebuie să-l începem, dar și resturile vegetale care pot putrezi, să le putem depozita în altă parte. Să nu le încărcăm pe toate, să nu le amestecăm. Și dejecțiile. Dejecțiile deja am mai discutat tot în cadrul emisiunilor dumneavoastră, că sunt agenți economici care sunt gata să pună la dispoziție remorca gratuit, să evacueze toate aceste bălegarul pentru să-l folosească pentru compost, pentru în agricultură. Așa că rămâne cetățenii să adresează la primărie, noi le stabilim legătura cu persoane care sunt cointeresate pentru evacuarea bălegarului. Când mă gândeam de emisiune, am citit că, de exemplu, sticla în genere pe cale naturală nu se descompune sau mii și mii de ani. Pietul. Da. Dar pieturile de plastic, astea undeva în 500 de ani, dacă pe cale naturală, dacă nu mai sunt rămățate. Vă închipuiți ce vom lăsa noi jumătate de secol pentru urmașii noștri. Vreau să vă spun că și aici avem niște stilouri reciclabile, din hârtie reciclabilă. Am lucrat cu ele, sunt destul de comode și dacă pe viitor majoritatea din noi se vor folosi și vor folosi lucruri reciclabile, sper eu să soluționăm pas cu pas, începând de la un stilou, apoi începând cu o sacoșă care plecăm la magazin. Eu aș vrea să vă expuneți și dumneavoastră în privința cum vedeți în viitorii 5-10 ani. 5-10 ani, cum se va schimba situația. Sper să revenim după acest timp și să vedem dacă am avut niște prognoze și cu ce sunt legate aceste prognoze. Domnul Țurcanu, cum vedeți în 5-10 ani cu deșeurile, cum se va soluționa problema? Eu sper că, în primul rând, ar să fie o schimbare în mentalitate, o schimbare în educație. Chiar astăzi am stat de vorbă cu o persoană mai în vârstă care îmi spunea: voi niciodată n-ați reușit să faceți în țărișoara noastră, în Moldova, o Germanie sau în Lituania și așa mai departe. Adică n-ați reușit să educați un popor întreg. Trebuie, adică nu poporul să fie educat, dar voi să vă dați după popor. Și n-am fost de acord, chiar am intrat într-un conflict verbal așa prietenesc, am spus că, da, colegial, am spus că nu. Poporul trebuie să fie, adică toată populația trebuie noi singuri pe noi să ne autoeducăm și să educăm copiii noștri. Că, mă rog, cum îți faci, așa trăiești. Dacă noi n-am să respectăm, n-am să ne respectăm noi pe noi înșine, n-am să învățăm copiii să se respecte, să respecte ambientul în care locuiesc, atunci noi, într-o bună zi, ne trezim că suntem ca, mă rog, nu suntem, suntem persoane umane care trebuie să ne doară. Și eu sper că cu ajutorul finanțărilor vom procura utilaje performante care ar să prelucreze toate deșeurile astea și ar să fie utilizate ca și în țările dezvoltate, adică pentru producerea energiei electrice, pentru producerea energiei termice, pentru reutilizare, cum se face de multe ori în multe țări. Dar pentru asta trebuie să ne educăm copiii ca să știe că este o selectare diferențiată a gunoiului. Adică să știi de mic copil că anume care acțiuni trebuie să facă și cum se comportă el cu aceste lucruri. Asta e. Doamna Maria Culeșov, cum vedeți în regiunea de sud această schimbare în gestionarea deșeurilor în 5-10 ani?
Eu sunt optimistă, fiindcă, conform studiilor de fezabilitate, la toate poligonele regionale care sunt planificate pentru regiunea Sud, deci cele 3, se planifică de a fi instalată deci, banda de sortare, selectare a deșeurilor. Deci, pe poligon trebuie să rămână numai deșeurile care nu pot să fie prelucrate și utilizate undeva. Deci asta eu văd în timpul, eu cred că 5-10 ani va fi, fiindcă strategia este până în 2025, dar conform studiilor de fezabilitate, deja din 2021 trebuie să fie începutul utilizării selective, deci chiar acolo la poligon. Una la mână. A doua, deci gestionarea tuturor deșeurilor va fi de către un antreprenor care va câștiga un concurs, care va fi anunțat și posibil să vină chiar și antreprenori de peste hotare dacă cei din Moldova nu vor face față cerințelor, ceea ce spune că ei trebuie să fie viabili ca să-și poată achita întotdeauna un business, cât e mai mare volumul, deci cu atât se recuperează mai repede cheltuielile. Despre educație, noi chiar astăzi am vorbit toți aici că deja din 2011, când nu se colecta plasticul aparte, dacă eu cred că dacă astăzi la platformele noastre ar fi un tomberon unde s-ar putea colecta sticla, toată lumea ar pune-o acolo. Din păcate, acum este aruncată cu gunoiul. Dacă ar fi carton, lumea ar colecta cartonul. Dacă ar fi un tomberon mic de colectare a bateriilor, ar fi, fiindcă lumea deja e conștientă. Noi ne deplasăm, avem deplasare liberă peste hotare, lumea vede, copiii văd și la televizor și se duce lucrul educațional și eu sunt optimistă că la noi în țară o să fie ca și în celelalte. Sigur că într-o perioadă mai îndelungată, dar noi avem sorți de izbândă, cum spune la moldoveni, perspectiva, da. Deci, având în vedere că în raionul Cimișlea s-au implementat și în continuare se implementează proiecte, deci privind gestionarea deșeurilor, cum este chiar și în cadrul Consiliului Regional gestionarea integrată a deșeurilor, eu o susțin pe doamna Maria și toți sunt optimistă și îmi văd copiii mei și chiar nepoții mei, deci ca să avem un mediu sănătos de viață, deci unde sortăm deșeurile câtuși de puțin sticla separat, prin această bandă de sortare și sperăm și la un mediu cât mai sănătos, adică la un beneficiu, da, pentru un mediu cât mai sănătos de viață. Vă mulțumim. Eu sunt mai pesimist. Cred că Uniunea Europeană în timp de 10 ani cred că vor utiliza 90% din deșeurile care se formează. Cred că în Uniunea Europeană va fi scoasă problema ca una din problemele foarte grave. La noi, numai dacă terminăm cu corupția, cu politizare excesivă, când proiectele sunt atribuite după criterii politice, când pot fi incluse în programe și să nu primească nici un leu finanțare, până atunci nici nu prea avem ce vorbi. O să cheltuim și o să furăm banii atribuiți de Uniunea Europeană și o să rămânem un ghetou, o zonă, când în Chișinău o să trăiască bien mersi în Europa, iar periferia, partea rurală a țării va fi... Vă spun că suntem într-o țară a minunilor și minunile cred că vor continua. Se extind. Stimați telespectatori, evident că problema deșeurilor să o examinăm în decurs de o oră de dezbateri, chiar și publice, e imposibil, fiindcă am atins doar problemele cele care sunt mai dureroase la nivel de oraș, la nivel de raion, de regiunea de sud, mai puțin în Republică, și am vorbit doar de deșeurile menagere, de cele casnice care de fapt îi deranjează pe toți cetățenii dacă nu se colectează, dar este o temă care rămâne a fi pusă în discuție și pe viitor. Toate cele bune, pe curând, vă mulțumim și ne revedem la următoarea emisiune. La revedere! La revedere!